Regăsit la acest episod de pe acest canal. Acest episod, mă rog. Bine, m-am regăsit la un episod de pe acest canal. Și eu sunt cam obosit acum și de-aia n-am putut să mai filmez. Vedeți cu butoane și alea, pentru că da, am zis, sunt obosit. Bun. Deci hai să începem și noi videoclipul. Adică l-am început, dar hai să jucăm și noi meciuri de Brawl Stars. Și eu că nu uitam am vreme, am mai postat așa să vă zic pe canal. Ăsta l-am, bine, am mai postat ieri. Și mai postez. Dar vreau să vă zic, mi-am făcut și alt canal, Zoe, și o să vă scriu în comentarii cum se scrie. Dar să scrieți exact la fel, că dacă nu, nu o să mă găsiți. Bun, hai să începem cu meci de solo. Bun. Am intrat aici cu Piper. Suntem lângă un CSGG. Da, chiar, cine credeți că e mai bună dintre Bea și Piper? Să-mi scrieți în comentarii, adică Piper. Eu cred că Piper, frate. Adică dă mai mult damage de la mai distanță. Încă aproape o iau pe aia. Nu! Nu! Oh my god, e pozitiv. Oh my god, unde e? Aici nu mai. E greu să nimerești Piper, adică... Hopa, Gioneala. Ați văzut așa se face. Acum mai suntem 3. Vedem unde sunt aia 3. Unde pe aici? Oh my god. Oh my god, dar unde sunteți, mă, nenică, mă? Erai... Gol și eu n-am văzut-o. Oricum erau două. Ok, măcar am luat locul 3. Și sper să mă găsiți pe canal, că dacă nu, nu o să nu putem să facem videoclipuri. Între timp mi-am luat și Fortnite, dar pe Xbox. Pe Xbox am streamat, cred că s-a auzit, nu? Mi-am luat și o să postăm și Fortnite, o să postăm și Minecraft și Stamp și ce vreți voi. Am azi de un meci de Brawl Ball, să vedem care e mapa, e bună de PM, haide. Sau era bună de bărli sau de aruncătări, frate. Adică și PM e bună, dar... Nu mă enervează brawlerul ăla nou. Să-mi scrieți în comentarii la cine vă enervează brawlerul ăla nou. Mie mă enervează pentru că are și o viteză extraordinară. Da, dă și goluri, are și viață mult, adică are, vedeți că viață are. Și la Power 3 sau Power nu știu cât. M-am văzut că dă mult. Hai că l-am salvat eu pe ăsta. Hai, Frank. Bine. Dă, bă, viață. Viață. Bine, tu! Oh my god, degeaba bine tu. L-a omorât tureta pe Frank, tu îmi zici.
Oh my god, dacă te aude ceva cu castranele, e pisica mea. Face tezornile. Adică eu nu stau singur în casă, eu stau cu mama și cu tata. Mama ne-a rupt, deci ne... Dacă n-am niciun frate, nicio soră. Da, 5 veri cu mine. Fără mine am 4 veri. Dar cred că mă pun și eu. Oh my god, ce mă enervează bătaia. Da, bă. Și uite. Și acum, da, aia fix pe aia. Nu este trebuie. Haida! Mulți mi-au zis să joc, adică mulți mi-au zis că am necul pe Nelly Black, care mi-a scris într-un videoclip comentarii. Nu ăla cu clejar, că dau contul, mi-a scris. Da. Poți să mi scrieți voi în comentarii. Sau, nu știu, pe Instagram. V-am zis în alte episoade, uite că am făcut și astea. Cred că o să iau punctele 200. Oh my god, am de ales. Bă, pot să fac power. Pe Colt îl iau. Că pot să fac power 9 și pe el. Gata. 50 de bani. Mai am puțin. Pot să fac power 9. Pun puțin pauză. Am revenit cu vorbeam mama cu tata și nu știam cine a venit. Că vorbește mama cu mama. Tu voi ce ziceți să-mi iau? Adică, știi, îmi cumpăr power 9 pe Nita sau pe Colt și mi-au stau. Dacă îmi scrieți voi în comentarii ori pe Nita, ori pe Colt. Habar nu am și chiar vreau să-i duc la power 9, adică am 2 star power pe Shelly și 2 star power pe Elprim, atât. Am 4 star power la 13.500 de trofei. Bun, cam atât, știți, ăla cu faptul că nu uitați să dați like, subscribe, la revedere.